Hipercolesterolemia familială reprezintă o boală cardiovasculară care afectează metabolismul lipidelor și astfel conduce la niveluri sanguine ridicate de colesterol și la un risc cardiovascular crescut. Există două forme de boală, heterozigotă și homozigotă. Se estimează că forma heterozigotă crește de 10 ori riscul cardiovascular de evenimente precum infarctul sau accidentul vascular cerebral, care au loc înainte de vârsta de 55-60 de ani. Hipercolesterolemia homozigotă este mult mai rară, mai greu de tratat și conduce la forme mai severe de boală. Afectarea cardiovasculară apare din copilărie, împreună cu xantoame, formațiuni cutanate constituite din colesterolul excesiv din organism. Fără tratament, forma homozigotă se poate manifesta prin infarct miocardic sau moarte subită la copii, adolescenți și adulți tineri. În Europa se estimează că trăiesc doar 5.630 de astfel de pacienți. Hipercolesterolemia familială necesită un tratament intensiv de scăderea colesterolemiei, adesea cu mai multe linii de tratament. Cea mai recentă linie de tratament sunt inhibitorii enzimei PCSK9. În acest moment, pacienții din Europa au la dispoziție două molecule din această clasă terapeutică, evolocumab și alirocumab, care au condus în studii la scăderi de 40-50% a colesterolului în formele heterozigote. În România, niciunul dintre aceste medicamente nu este compensat de sistemul de sănătate. Recent, un nou medicament a fost demonstrat eficient în studii, inclisiran, care acționează prin modificarea expresiei genice. Diagnosticul precoce este o prioritate în gestionarea hipercolesterolemiei familiale, mai ales în condițiile în care 90% dintre cazurile de hipercolesterolemie rămân nediagnosticate. Fiind o boală cu transmitere familială, este deosebit de util screeningul în cascadă. Inițial, se identifică un caz de boală, prin însumarea unor caracteristici, istoric familial sau personal de boli cardiovasculare instalate precoce, depuneri cutanate sau oculare de colesterol, valori ridicate ale colesterolului LDL și, desigur, identificarea mutațiilor genetice specifice. Ulterior, rudele de gradul 1 sunt testate, prin dozarea colesterolului LDL sau prin testarea genetică țintită a mutației identificate la primul pacient. În continuare, rudele persoanei astfel identificate sunt testate, iar cascada continuă. În acest mod pot fi identificați pacienți înaintea manifestărilor cardiovasculare, toți pot primi tratamentul adecvat, iar identificarea aceasta precoce conduce la economii în sistemul de sănătate. Fiecare an de viață salvat de screeningul în cascadă determină economii de aproximativ 30.000 de euro.